Bun găsit, dragi Constanțeni! Trăim niște vremuri speciale, vremuri ce impun măsuri speciale și decizii rapide și ferme. Astăzi am convocat Consiliul Local Municipal într-o ședință extraordinară, o ședință de îndată, având pe ordinea de zi un singur subiect. Vorbesc despre alocarea de fonduri pentru Spitalul de Boli Infecțioase. Singurul spital aflat în subordinea noastră a Primăriei Municipiului Constanța, dar care între timp este unul dintre cele 7 centre naționale în care se tratează pacienții infectați cu COVID-19, cei care au coronavirus. Concret, 2,5 milioane de lei au plecat astăzi către Spitalul de Boli Infecțioase pentru achiziționarea materialelor de protecție, seturi însemnând măști, viziere, halate, combinezoane, mănuși, totoși, toate cele necesare protejării personalului medical, medici, asistente, infirmiere, personal auxiliar. De asemenea, o parte din acești bani merg pentru achiziția dezinfectantului. O altă parte merge pentru achiziția testelor pentru identificarea pacienților infectați cu COVID-19. Tot astăzi au plecat 10.000 de lei ca o cofinanțare pentru achiziția unei hote cu totul speciale pentru laboratorul nostru, o hotă cu un înalt grad de protecție microbiologică. Vreau să se înțeleagă foarte clar că în lupta cu COVID-19, Spitalul Clinic de Boli Infecțioase a luptat doar cu sumele alocate de către primărie, adică de către noi, toți constanțenii. Pentru pacienții infectați cu COVID-19 este nevoie de un aport suplimentar de hrană, întrucât au nevoie de o alimentație cu totul specială. Am alocat 182.000 de lei pentru spital în vederea asigurării hranei celor care sunt astăzi la noi în spital, dar și celor care cel mai probabil vor veni. Am asigurat 84.000 de lei bani pentru testele care s-au utilizat într-o bună parte până în acest moment. Pentru toți cei ce sunt internați în spitalul nostru de boli infecțioase, mă rog la bunul Dumnezeu pentru sănătatea lor și a familiilor lor. Dar vreau să le mulțumesc într-un mod special medicilor, asistentelor, infirmierilor de la spitalul nostru, Spitalul Clinic de Boli Infecțioase, pentru eroismul de care dau dovadă. Lucrează în weekend, lucrează non-stop, nu mai contează tură, nu mai contează gardă. Oamenii aceștia sunt aici pentru noi. Tocmai de aceea cred că e firesc ca numele dumneavoastră să le mulțumesc. Dar trebuie și noi să facem ceva pentru ei și putem face un lucru extrem de simplu. Să stăm acasă. Așa că vă invit, dragi constanțeni, luați foarte în serios apelul meu. Stați acasă!